Zi o poezioară cu Moș Crăciun despre Moș Crăciunaș, despre sărbători, ce înseamnă sărbătorile pentru tine. Zi o poezioară. Moș Crăciun, mai Moș Crăciun, slobozit te-aș drept în cur. Și mi-a dus și tu mie, că eu stau la prăvălie. Ce să mai zic, că mi-e rușine de măjerilă ăsta. Ți-e rușine de moșgerile? Da. Ție ce ți-a adus? Mie mi-a adus Pula de Alexandru Jula, pe versul de Epistai Fars. Păi lasă să bag, că nu se aude după aia, mă. Abate, abate, abate. Zi, mă. Zi poezia aia ta care o știi tu, aia, lungă, frumoasă. Aia în spaniolă? Da, da, da. Bine. Merge înregistrarea aia? Merge. Merge. Motor. Motor. Action. Mă recomandos futadores de la grandos spanioles și de atâta futadores bolnavitos la cotores. Păi și dădui fuga la doctore, iar acesta mă întreba toți că pe cine au futat-o. Eu spusei că pe vecina, că crezui că e Virgina, iar Virgina fute tare bolnavitos la cotoare. Ai dădui fuga iar la doctore. Iar acesta m-a taxat. M-a luat și m-a băgat direct în pat. Și în pat cine crezi că era? Nevasta lui. Și ne-am îmbăligat până ne-am proporționat. Și a ieșit un băbeluș cu părul creț. Fura rața din cotețul lui altul. Închide transmisia că se consumă sau intrăm în evaziune fiscală. Nu închidem transmisia? Transmisia, da, până memorez altceva. Zi stop motor. Stop motoare!